Anul ăsta au făcut 10 ani de GDA și m-a întrebat într-o dimineață că Andrei, tu îți dai seama că anul ăsta s-au făcut 10 ani de GDA și că unii dintre colegii noștri au făcut 10 ani de când construiesc experiențe bune în GDA. Am venit pentru Andrei și pot să spun că am rămas pentru toți ceilalți. Sunteți extraordinari și să vă urez la mulți ani, sărbători fericite și de acum vă invit la 10 ani GDA Bulgaria să vă rezervați. Vă mulțumesc pentru tot suportul care mi-ați acordat în toate proiectele. Pentru că s-a întâmplat să faci 10 ani. Mulțumesc tuturor. Fără voi, Mă bucur foarte mult că ne-am întâlnit. Cu prilejul aniversării a 10 ani de activitate a companiei.